Bro, de ce avem cu toții acel prieten căruia îi se ia telefonul non-stop? Adică stai liniștit, chill în camera ta și dintr-o dată te sună prietenul tău și zice: bro, mama e pe cale să-mi ia telefonul. Dacă ai ceva să-mi spui, scrie o scrisoare, leagă-o de un porumbel și spune-i să zboare până la mine. Gen, bro! Asta e a 5-a oară săptămâna asta. Ce faci, omule, de-ți tot ia telefonul, fra? Și mereu găsesc cele mai creative metode cunoscute omenirii ca să mă contacteze. Stau liniștit și primesc un mesaj random pe telefon și e literalmente el care îmi scrie de pe frigiderul lui Smart Samsung. Gen, bro, Chium, reușești măcar să-ți dai seama cum se face asta? Sau încerci să-ți faci tema pe laptopul de la școală și primești un e-mail random de la el. Scuze, bro, mama mi-a luat telefonul. Și partea cea mai funny e când încearcă să explice de ce i s-a luat telefonul. Da, am uitat să plimb gaina și mama s-a supărat pe mine. Bro, ce legătură are puiul cu telefonul tău? În punctul ăsta cred că i-ar putea lua telefonul doar pentru că există. Și pofta lui de viață e complet cooked. Follow pentru un pupic.